V-am regăsit la un... Salutare, v-am regăsit la un nou episod din Brawl Stars. Astăzi ne vom juca Brawl Stars. Am știut 2 ori, ca așa zic eu. Ua! Ce mă connection fail? Că am niciun connection fail. Am dat Maya. Amaya. Ok, o să vă pun o mică pauză. Că am revenit. Să ne jucăm cu Anger. Eu filmam și am uitat și din greșeală a pus oprire filmare. Ok. Am o soluție, să nu-și pice. Dar argă repede, mămică. L-am pierdut, asta e. Nu o să-mi fac ultimata. Sunt top 3 pe Brawl Stars. Am niște prieteni pe Brawl Stars și eu sunt top 3. Nu sunt prietenii mei. Cine Andreea? Oh, shit. Suculeț. Nu, că vine ăla și ne ia suculețul. Ok. Cine asta? Așa. Ce ne ascundem în buș. Haideți să ne ascundem în buș. Te-am văzut. Nu e de mine. Ce nu merge internetul? N-am bun internet aici. Bună. Da. Scuze, fraților, n-am bun internet. În cameră n-am internet așa de bun. Asta e. Am văzut cineva în buș? Nu știu. Vin după tine, fraților. Am ratat. Prostul van. Nu. Ataca pe rara, nu știu cum se numește. Dar am primit locul 4, e bunicel, și concurată. Și că până la ranul 10. În 10 minute. Facem un clip scurt. Bă, o să filmăm cât putem. Hai că na. Hai, uite-l pe lui. Oh, shit. Stop. Direct mă omoară. Give me alone. Eu dau și damage, dar asta du mai aproape. Prostovanul. Să stăm aici până mâine. Și să vedem. Ultimata. Nu mi-e dat la locul de dau să mor. Sau hai. Să vedem dacă nu mor. Ok, n-am făcut o idee bună. Dar oricum n-am murit. Mă duc acolo. Ăștia se bat. Am 6. Mai sunt eu. Ok, am murit. Nu ajung. N-am ajuns. Ok. What? Loc 2. E bun și ăsta. Un power 2 pe Egnar, că l-am luat de mâine. Oh, shit. Spargem asta repede. Așa. Asta e băiat, nu e fată. Știți că e băiat? Cream că e fată. Dar nu e băiat. Castelul ăsta e băiat. Nu știu, foarte tare, că dă cu scarfaroi și dă 2 hituri. Nu știu, pare tare. Shit, starat suculețul. Nu dacă putem să l-am pe Gale. Da, l-am urât. Perfect. Rip Surge. Oh, shit. Mama, vă zic să mă atac. Oh, shit, suculețul. Luăm și l-atacăm. Dacă
putem să-l atacăm. Aaaa! Ok, nu puteam. Trebuie să-l atac. Rang 2 că de obicei. Mai jucăm încă o dată. Până la rang 10. Până la rang 10 sunt... E ok. Până la rang 10 și ne mai jucăm și... ceilalți vreau cu toate mizicele pe care le am eu. Ok, n-a fost cea mai bună idee să duci pe acolo. Da, ca de obicei, ca de obicei. Ce mai bună e picea. Interesant. Dă-ți-mă ultimata. Hai, dă-ți ultimata. Eu nu dau. Uite, toată lumea e Anger. Deci nu mai. Ah! Ce mă, Leon? Nu vreau timp. Să fac și fără timp. Șoculețul! Hai mă, vină. A, și-a folosit ultimata, mă. Ștovan. Oh, shit. Hai, mă. Well, fost târziu. Dar m-a descurcat. Oh, shit. Ok, mergem jos. Poate nu îi prinde pe ceilalți. Ce pe mine? Prea târziu. Oh, shit. Oh, încă un sculeț. Ia-l. Prea târziu, lu. Ah, nu, m-am blocat. Come on. Yes. Ok, nu e de bine. Hai, nu. N-are nicio seară. Stăm aici, pe pereți. Ia tot suculețul. Vreau și un suculeț la mine, te rog. Yes, suculețul a venit. Da. Nu puteam. El avea power 7 și suculețul. Dar aveam nimic. Facem până la rang 9. Asta se duce la... Cum l omor? Hai mă. Nu vrea cu altcineva să mă scoată. G7. Mă, G7 player suntem. Se bate repede, nu glumă. Îl văd pe rostul ăsta. Da, ca de obicei. Nu-mi pun ultimata. Deci mi-am pus-o degeaba. Ce prost sunt. Dang it. Păi ca de obicei. Da. Uite ce nu știu, nu se eliminau așa de repede. Da, caca. Să mai facem o pauză. 30 trofee. Și nice. Big Boss. Nimic. Asta e, fraților. Pot să fac power pe PM. Și am și edit acum. Pe Dynamite pot să-l fac. Dar power pe Dynamite. Dar nu o fac. Că n-am. Aproape 500 de bănuți. Facem până facem pe Hunger 10. Care e rang 10, vreau să zic. Bă, pe bune. Ce prost rang. 2000 trofee, asta e. De câteva trofee și pe aceea. Are mult power. Hai să luăm Big Pop ăsta. Cutia asta, da. Ce-a făcut ăștia să au mai multă power? Why, dude? El Toro. Cine e ăla? Nu înțeleg. Stăm într-un buș ceva. Până când rezistăm. Măcar. Mi-e frică să... Uite pe Gale. Ce faci?
A fost easy. A fost easy peasy. Dacă cineva e aici. Nu mă duc pe acolo. Oh shit, chiar nu mă duc pe acolo. Ah! O, pești, bă. Bă, băiete, știi. M-a venit pe mine. N-are așa. Ca de obicei. Fugi. Oh, shit. Mai bine fug de aici. Trebuie să rici. O să vin pe mine, of course. Ok, o să mor în zonă. Nu vreau să mă atace el. Yes! Ok, o să vină și el. Asta e, fraților, asta a fost. Locul 6. Adică locul 3. 7 trofee. Poate era 9. Face până la 10. Asta sunt episodul. Eu vreau să fac un videoclip care primeam 6.000 de trofee. Și am pe bit. Asta a fost șmecher. Nu știu. Deci când m-a atacat. Ca de obicei o să-l atac. Asta a fugit. Ciune. Tot avem mai multă power decât mine și a fugit. What a cry baby. Bă, mersi pentru 30 de abonați. Am o grămadă de abonați. 30. Mersi pentru 30 de abonați. Iar nu știam că o să merg așa de repede. Wow, o să mai fac și videoclipuri dacă vă place. Bă, când vine Crăciunul o să fac un videoclip care o să mă joc cu toate cromaticile. Știu că am toate cromaticile. Oh shit. Hai, pune tu ultima ta, că nu pasă. Pune tu ultima ta. Nu vrea. Șmecherul. Nu vrea. Hai cum o pun eu. O pun aici. Bă, da, că să vină aici lângă mine. Șmecheroiul. Șmecheruțul. Loc 7. Nice. Ok, hai să mai facem până cred că am misiune. Uitați pe tare. În camera mea. Leu, buu. Bă, de ce? Locul 10 direct, bă! Eu trebuia să atac, eu trebuia să-l omor. E pe mine, nu el pe mine. De ce urăsc mapa asta? Ce asta? O să mă moare prostul bani. Nu. Rip. N-are nicio șansă să moare. Chiar dacă ar... Nu pot. Shit. Por 4. Por mare. Shit. Nice. E un box acolo. Hai să luăm. Ok. Mai să mergem pe aici. Am toate cromaticile, știam tare. E bine chiar dacă parcarea e goală. Ok, a fost. Ok. Nu cream că se întâmplă asta. Face câte când ce trofee avem. City Beach. Las că avem un cutie aici, deci nu. Nu ne interesează. Păi nu mă la mine. Nu pasă dacă ai power mare. Oricum șmecher. Nu vrea. City Beach.
Ah! Da. Nu, de ce? Fugi. Și de bici. Și de bici. Fugi și de bici. Punem aici. Chiar dacă m-am văzut. Aha, e de aici pachet. Tot mă urmărește. M-am spus în ultima dată și m-a omorât. Dar, ca de obicei. Hai că mai avem mult. Mai trebuie încă un rank 4. Și rank 10 venim acum. Aaa. Poți să spui? Deci hai mă, de coșilor. Hai mă. Fricos ăsta. Îl fac pe ăsta. Nu cred! De ce? Bă, ce nebun! Ok. Să facem locul 10, bă, dar cum o să facem locul 10, măcar locul 8? Ia să ne ascundem buși. Avem un max de data asta. Nu știu cât de max. Punem bușuri. Iar dacă nu mergem mai repede. Nu putem să mergem până acolo. Așa. Nu vede nimeni. Ia ăsta. Ok, aici. Stau aici până să facem locul 2. Ca nu se omoară oamenii dintre ei. Ce păcat. Ok, nu știu dacă o să facem până la 20 de minute, băieți. N-am chef să vorbesc. Asta e. Nice, loc 4. Ok. Mai stăm până o să facem locul 2. Am power 2, cum să numim pe ăsta care are power 2? Loc 3, nice. Ok. Cred că m-a văzut, da? Și hai, bine, rip. Ciuleste, mă. Spun ceva. Așa, băieților, am făcut rank 10. Aproape 12.500 de trofee. Cam atât a fost episodul. Vineri o să mai facem episoade sau marți, miercuri o să mai facem episoade genul cu Brawl Stars. Vom vedea data viitoare. Pa, pa!